Bună ziua frumoși mei Capricorni! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea de mesaje bonus. Etalare fără limită de timp pentru voi toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în Capricorn. Nu uitați să vedeți etalarea unde voi aveți ascendentul, luna sau Venus pentru a beneficia de mai multe mesaje, de ce nu? Începem cu 3 mesaje din acest minunat oracol, să vedem ce mesaje în plus mai există pentru voi. Așa, în general, să vedem, da? Capricornii mei frumoși. Primul mesaj. O problemă neterminată. Iar terminăm aici. Ajungem aici, am vrut să zic. Chiar ajungem aici, în același punct. Am mai văzut la voi mesajul ăsta, dacă nu mă înșel, acum ceva vreme. Persoană de încredere. Și iubire romantică, dragii mei Capricorni, mai ales dacă sunteți singuri, mare atenție, pentru că aici voi trebuie să închideți un capitol cu o persoană în care ați avut încredere mare și probabil că v-a dezamăgit, nu știu, a fost o relație de iubire, vorbim despre o relație de iubire pentru unii dintre voi, dar voi încă n-ați făcut pace cu acea relație. Ceva a mai rămas în voi. Dacă sunteți într-o relație, poate fi și asta. Atenție mare la ceea ce credeți că vă lipsește în relația voastră. Aici e ceva de lipsă. Lipsește o piesă în mintea ta. Doar în mintea ta. Cred că ai de-a face cu o persoană de încredere, cu o persoană care într-adevăr te iubește, dar tu, acolo ție îți lipsește ceva. Nu știu dacă e vorba despre o lipsă emoțională, dacă e vorba despre o lipsă, faptul că tu idealizezi sau vrei altceva de la relație, dar nu spui și tot încerci să asupi goliciunea asta care lipsește în relația ta cu ceva ce nu primești de fapt din partea partenerului. Poate fi și asta, atenție, pentru cei care aveți o relație. Aici avem un nu. Un nu, ți se zice, într-un fel sau altul, pentru cei singuri, dacă nu v-ați încheiat acea poveste cu acel cineva din trecutul vostru, vi se spune că să nu mai stați în acest subiect, da? E ca și cum lasă odată căutarea unui motiv pentru care tu nu reușești să-ți refaci viața. Aici nu-ți mai da, hai să zicem așa, nu știu dacă motive neapărat, nu-ți mai dai explicații. De ce nu poți, domne, tu să-ți refaci viața? Da? Încetează odată cu a încerca să găsești motivul exact pentru care nu mai ai relație cu persoana aia. Nu mai contează. Cine știe dacă, mai ales dacă vorbim, atenție, pentru cei care vorbim că sunteți de mult despărțiți de persoana asta și voi încă nu v-ați găsit pe altcineva, aveți o problemă aici. Da? Aveți o problemă. De ce aveți nevoie neapărat să înțelegeți? Dacă persoana aia a dispărut din viața voastră, motivele au fost care au fost, nu mai are importanță, nu mai au importanță motivele, pentru că, vezi tu, te disociază pe tine. Aici avem o față, e prima oară când îmi atrage atenția să spun acest lucru, cartea asta. Avem fața acestei persoane unde ea se disociază de ea însăși. Puzzle-ul ești tu, da? Deci piesa asta care ție îți lipsește despre tine. Te disociezi de persoana ta doar ca să dai o explicație de ce nu vrei să mai intri într-o altă relație. Tu știi ce poveste spui, nu știu, aici e foarte interesant aici. Dacă aveți o relație, ți se spune să nu mai insiști în a căuta cumva aici, nu știu dacă e un nod în papură neapărat. Poate fi aici ceva nu te satisface pe tine la partenerul de viață sau la relația pe care o ai. Asta nu înseamnă că trebuie să rămâi în mintea ta aici deconectat de celălalt, pentru că aici avem o conexiune. Reconectează-te cu partenerul de viață, pentru că e o persoană
cu capul pe umeri, domne. Din câte se vede persoana asta aici, e foarte serioasă, da? Încearcă să te reconectezi cu partenerul de viață. Foarte interesant. Hai să vedem ce mesaje mai avem. Foarte grele au ieșit toate talările cu mesaje. Nu știu dacă e din cauza la luna asta plină care a fost în berbec, habar n-am, dar au fost grele rău etalările. Privește partea bună a lucrurilor, inclusiv pentru cei singuri, inclusiv pentru cei care aveți o relație, priviți partea pozitivă a vieții sau a lucrurilor care s-au întâmplat. Dacă cei singuri încercați să mai găsiți acolo motive pentru care, de ce oare o fi noi mai fi cu persoana asta, caută partea bună din povestea asta, chiar dacă persoana asta nu mai e pe lângă voi, da? În relație cu voi. Cu ce te face să te simți mai bine dacă într-adevăr știi motivul pentru care persoana asta nu a vrut să aibă o relație cu tine? Privește de ce nu, poate a fost cel mai bine pentru tine că nu mai este în viața ta persoana asta. Niciodată nu se știe ce ar fi putut să fie dacă, hai să zicem așa, Dumnezeu te-a protejat și nu te-a lăsat să intri în relație cu persoana asta. N-ai de unde să știi. Privește partea bună, pozitivă. Băi, nu mai e în viața mea pentru că, uite, nu ar fi fost bună pentru mine. Ceva poate s-ar fi întâmplat. Dacă sunteți într-o relație, aici privește partea bună a partenerului. Nu încerca să mai cauți nod în papură. Da? De-aia spun. Caută să găsești maniera să te apropii din nou de partenerul de viață. Fiind deschis, deschide-te, fii mai vesel, îmi vine să zic aici. Da? Fii mai luminos și tu, mai cald. Aici avem o persoană care e ca și cum are soarele în brațe, da? Soarele înseamnă căldură. Pune și tu, pentru că Capricornul are tendința să se răcească foarte tare. E un semn rece, Capricornul, nu e cald. Îndrăznește să fii creativ, îndrăznește să creezi. Pentru cei singuri, creați-vă voi. Vezi, în această poză, persoana asta pare că pictează așa în cer, multe culori, dar dacă privim de la distanță, aici ca și cum arată ca o inimă, da? Are dacă ne apropiem un pic, nu mai pare o inimă, dar de la distanță parcă pare o inimă, ceea ce avem și în această fotografie, vedem, da? Cu roșu. Așadar, pentru cei singuri, aș spune că mesajul pentru voi este să vă creați voi în mintea voastră, pentru că aici avem cer. Cer înseamnă partea noastră. Hai să zicem cu capul nord, dacă vreți, da? Visăm. Visăm și în mintea noastră ne creăm persoana pe care ne-o dorim. Se practică foarte mult acest tip de vizualizări pentru a atrage, într-un fel sau altul, persoane în frecvența în care noi ne-o dorim, da? Pentru cei care aveți o relație, aici este vorba de a începe să, pe lângă faptul că trebuie să te încălzești și să începi să fii mai apropiat de partenerul de viață, aici este vorba și de a participa lângă partenerul de viață pentru a pune culoare în viața voastră din nou, da? Creativitate ce înseamnă? Să, nu știu, uite, mai fac și eu câte o surpriză din când în când. Îi pun un bilețel pe undeva unde el să nu vadă și să-l găsească cine știe peste cât timp, nu are importanță. Mici surprize, mici detalii pe care le putem face pentru partenerul de viață. Încercați să fiți creativi pentru a vă putea reîncălzi din nou relația. Da? De aceea sunt eu aici foarte mult că aveți de-a face cu cineva de încredere care vă iubește. Apreciază tot ce ai. Uite, persoana asta ține un ou în mână și parcă ține un diamant. Acum, dragii mei, dacă uităm să apreciem
persoana de lângă noi se duce de râpă tot. Dacă sunteți într-o relație și nu aveți grijă de persoana de lângă voi, ca și cum ar fi ceva foarte, nu neapărat fragil, atenție, aici nu vorbim de fragilitate, vorbim de a aprecia ca persoană tot ce are persoana aia bun de oferit în relația asta. Apreciază-l și arată-i că îl apreciezi pe partenerul tău de viață. Dacă vorbim despre cei singuri, apreciază tot ce ai și tot ce ți-a lăsat povestea din trecutul tău. Poate ai devenit mult mai atent, mult mai intuitiv, pentru că aici avem, mâinile astea sunt aici în zona inimii. Întotdeauna când vorbim despre inimă sau zona inimii vorbim despre intuiție. Poate că ai devenit mai, de ce nu, mai fragil tu. Asta nu înseamnă că e un lucru rău. Capricornul fiind foarte tare de caracter și foarte tare o personalitate foarte, hai să o numim rece, dacă vrei, și pragmatică pe alocuri, da? Și când spun lucrurile astea mi le asum pentru că știu ce înseamnă un Capricorn. Aici vorbim duritate foarte mare. Aici vorbim despre un ou care este firav, fragil. Dacă dai cu el de pământ, se sparge. Da? Și nu e un lucru rău să fii mai vulnerabil. Poate ar trebui să apreciezi faptul că te-a muiat sau ți-a muiat inima cumva fosta asta persoană din viața ta. Pentru că acum poate simți mai mult. Și poate ți-a activat și acea intuiție despre care vorbeam mai devreme. Da? Poate că acum, dacă ar fi să accepti să intre cineva în viața ta, nu ai fi atât de vulnerabil. Chiar dacă poate tu te crezi vulnerabil. Nu. O lecție de viață aici, îmi vine să spun că ți-a lăsat acea persoană și tu încă nu ai integrat-o, da? Nu ai integrat-o încă, te-ai dissociat de tine, de alte persoane, nu mai vrei, probabil aici, nu, ăsta e refuzul tău, nu mai îmi trebuie, na, și nu e ok, ok, trebuie să înveți lecția asta și să iei ce a fost bun pentru tine. A ieșit mesajul ăsta la multe zodii. Recunoaște primul gând pe care îl ai dimineața când te trezești. Primul gând pe care îl ai, care este? E pozitiv sau e negativ? În funcție de asta, energia noastră în timpul zilei se poate schimba. Așadar, încercați, dragii mei, să vă observați în fiecare zi dacă sunteți pe negativ sau sunteți pe pozitiv în momentul în care deschideți ochii dimineața. Pentru că de acolo refuzăm refuzăm probabil să vedem viața în pozitiv. Sau dacă ne trezim optimiști, să zicem așa, poate excesul de optimism, pentru că sunt extreme, da? Negativul sau pesimismul și optimismul sunt extreme, totale. Dacă sunt pozitiv, mă trezesc pozitiv, nu accept aici, nu accept că am o problemă, ar putea să fie. Nu accept, domne. Nu accept că eu zic că sunt bine, nu am nicio treabă, nu e că, vezi, Doamne, nu mai vreau pe altcineva în viața mea, da? Depinde. Fiecare dintre noi ne spunem o poveste când suntem într-o extremă sau în alta. Dar cam asta simt să transmit aici. Hai să vedem ce spun îngerii iubirii. Factori religioși.
Da, viața ta amoroasă suferă influența religiei sau a drumului spiritual. Am mai văzut asta la voi, în nenumărate rânduri, nu e prima oară. Nu știu aici dacă este vorba despre faptul că unii dintre voi sunteți foarte doctrinați cu religia sau cu partea spirituală, poate că aici ceea ce nu se încadrează în mintea ta, de exemplu, dacă ai o relație. E posibil ca aceste influențe, că e religia, că este drumul spiritual sau, nu știu, dezvoltarea personală, tu consideri că din cauza religiei sau din cauza drumului spiritual, ceva nu se pupă în noi, ceva lipsește, Doamne, aici. Sau că este o piedică ca relația voastră să funcționeze bine. E posibil să fie și asta. Eu nu zic că nu e adevărat, pentru că acum hai să fim sinceri. În momentul în care unul dintre parteneri face o muncă cu el însuși, a crescut, domne, nu știu, habar n-am, sau a luat-o, uite, pe drumul ăsta de, indiferent ce înseamnă ea spiritualitate, da? A început să ducă la biserică, uite, și celălalt este total ateu, aici, normal că între noi întotdeauna va exista o disonanță. Acum, hai să nu vorbim despre biserică sau religie. Poate vorbim despre faptul că unul a făcut o muncă interioară cu el însuși, s-a dezvoltat din punct de vedere spiritual, este o altă persoană și nu mai pupați aici. Da? Pentru că celălalt e la nivelul la care a fost întotdeauna. Trebuie să observăm dacă se întâmplă acest lucru între noi și trebuie să luăm atitudine. Nu mai trebuie să refuzăm, nu neapărat să o luăm și noi pe drumul spiritual, ci pur și simplu să încercăm să ne, într-un fel sau altul, să înțelegem că viața este despre o evoluție într-un fel sau altul și că nu putem să rămânem tot timpul la același nivel. Trebuie să învățăm să creștem. Eu nu vreau să intru adânc în povestea asta sau în situația asta, pentru că nu suntem toți chemați pe același drum, nu suntem toți chemați să facem dezvoltare personală, nu suntem toți chemați să, nu știu, să cercetăm sau să citim sau să cine știe ce, nu. Dar totuși aici este vorba despre o anume creativitate pe care fiecare dintre noi trebuie să o aducă în viața lui, trebuie să ne avem toate culorile în viața noastră. Nu putem să rămânem doar așa, uite, vai ce serioși suntem, mamă, dar negri, ia uite-ne. Da? Deci aici despre asta e vorba. Dacă sunteți într-o relație, trebuie să învățați, și dacă factorii religioși au o problemă în relația voastră, ori voi, ori celălalt, cel care nu a pornit pe un drum spiritual sau pe o dezvoltare, o creștere interioară, aici, acela dintre voi doi care nu este pe acest drum, trebuie să facă niște lucruri pentru a ieși de pe drumul ăsta în care practic stagnează, pentru că e stagnare, da? Așa, foarte serioși, îmi vine să zic. Și simplu. Aici, în această persoană, vedem că e îmbrăcat super simplu. Are niște blugi pe ea, are un plover aruncat așa pe el și cam atât. Foarte simplu, nu are nimic, nu neapărat că trebuie să fie, vezi, Doamne, eleganța întruchipată. E vorba despre faptul că este o persoană de încredere, dar este o persoană foarte simplă. Nu. Și poate fi o piedică între voi, da? Fac drumul spiritual, îmi vine să zic, nu mai includ religia. Pentru cei singuri, poate că dacă n-a fost să fiți împreună cu această persoană, poate că aici erau diferențe mari de religie între voi. Unul era, ce știu, am mai întâlnit, de exemplu, am mai auzit. Unul e român și unul e, nu știu, musulman, ca să nu zic
o anume ramură de musulmani. Foarte mari diferențe, da? Foarte mari diferențe. Și atunci, dacă n-a fost să fie, înseamnă că Dumnezeu te-a protejat. Insist pe chestia asta, nu știu de ce simt asta aici, la voi. Că n-a fost musulman, a fost, ce știu, asiatic, habar n-am, indian, numește-l cum vrei tu. O religie total diferită de a noastră. Sau, din nou, vorbim despre o persoană crescută, ori tu ai fost o persoană foarte crescută, evoluată și celălalt nu. Era la un nivel foarte jos și atunci nu se pupa și degeaba stai și încerci să înțelegi de ce, Domne, nu fi vrut. De ce nu fi vrut să vină pe drumul meu, cumva? Da? Cam asta este disocierea pe care simt că o faceți voi cei singuri aici. Împăcare. O persoană din trecutul tău se poate reîntoarce la tine. Acum, ce să zic, dacă sunteți într-o relație, e posibil. Ideea e să nu refuzați. Nu refuzați să vă reluați, să vă împăcați, chiar dacă există diferențe. Trebuie discutate aceste diferențe, trebuie discutate faptul că trebuie să fim creativi, trebuie să discutate faptul că trebuie să ne apreciem unul pe celălalt, așa cum este el, pentru că fiecare dintre noi avem sensibilitatea noastră. Dacă încă ne iubim, aici trebuie făcut ceva, aici trebuie să existe o reciprocitate între noi, da? Așadar, se poate ajunge la o împăcare, la o echilibrare a relației. Dacă sunteți singuri, dragii mei, acest mesaj spune că o persoană din trecutul tău se poate întoarce în viața ta. Eu nu simt aici, eu simt aici că tu trebuie să refuzi. Dacă e vorba despre aceeași persoană, după care tu aici plângi sau te-ai disociat de tine din cauza acestei relații, eu aș spune că pentru tine mesajul ăsta vrea să zic că nu te mai întoarce unde știi că au existat diferențe foarte mari între voi, unde știi că dacă nu s-a putut acum 5 ani, n-are cum se poate acum, decât dacă cine știe cum a făcut o muncă de-aia ca la ocnă cu ea însă și această persoană ca să poți să o accepti. Tu știi despre ce e vorba în cazul în care vorbim despre o împăcare cu acea persoană. Dacă nu este acea persoană, poate fi cineva pe care deja îl cunoști, da? Deci, nu e neapărat că ai avut o relație cu persoana aia. E vorba despre cineva pe care tu deja îl cunoști. Și cu care, da, ar putea să existe diferențe de religie, de vârstă, de, știu și eu, alte tipuri de diferențe. Fă un efort aici, ți se spune. Dragii mei, toată etalarea îndreptată către Capricorn, nu către partenerul de viață, cu toate că eu întotdeauna zic unde sunt doi, trebuie să facem fiecare munca noastră, nu poate să facă unul singur. Fă un efort pentru a te implica mai mult, îmi vine să spun, pentru a-ți aprecia partenerul de viață, pentru a fi mai creativ, da? Pentru a vedea partea bună a acestui partener, în ciuda diferențelor. Discutați despre aceste diferențe. Vedeți cum puteți să ajungeți la un pact între voi. Trebuie să existe o negociere aici. Aceste două persoane sunt nas în nas, bot în bot. Este imposibil să nu reușească să se reconecteze între ele. Avem o împăcare. Dacă faceți efortul să discutați între voi și să... toate sfaturile pe care le-am zis mai devreme, uite, iertare și învățare. În ambele variante, și dacă sunteți singuri și dacă sunteți într-o relație aici, e momentul să iertați și să treceți mai departe, să învățați lecția. Iertare, am mai repetat, repet și acum, pentru mine cuvântul iertare face mult rău pentru că e înțeles greșit. Nu înseamnă ca eu să iert, Domne, pentru că Tu mi-ai făcut mie nu știu ce și eu, ca să continui cu tine, trebuie să te iert neapărat ca să pot să ne îmbărligăm aici că poate nu meriți să te iert. Doamne, dacă tu nu meriți ca eu să te iert sau invers, ălălaltul nu merită să mă ierte pentru că am făcut eu, am dat cu bâta în baltă,
totul are un rol în viața noastră. Când nu învățăm din comportamentele noastre, din comportamentul celuilalt, când nu avem o comunicare bună în care să zicem, domne, da, de ce, uite, ce s-a întâmplat în trecutul nostru, ce am făcut, de ce ne-am portat așa, hai să vedem, tu cum poți să te schimbi, eu cum pot să schimb la mine, nu știu ce. Deci totul e comunicare, dar dacă nu avem o comunicare sănătoasă, trăim în ranchiună, tot timpul simțim că tot timpul ne lipsește ceva în relația noastră, chiar dacă avem un partener cu capul pe umeri, întotdeauna găsim noi un nod în papură să zicem că nu e ce trebuie pentru noi. Deci există această problemă mondială, că toți o avem, în care nu ne dăm seama, doamne, că noi nu avem o comunicare sănătoasă. Da? Și de-aia aici spune iartă și învață. E de învățat, nu neapărat că trebuie să ierți. Și zice așa, eliberându-te de trecut, vei trăi mult mai fericit în momentul prezent. Ce din trecutul vostru lipsește acolo în mintea ta? Dacă ești singur, același lucru am spus, ce ai de învățat sau ce ai avut de învățat. Încearcă să vezi lucrurile bune care ți le-a lăsat acea relație, nu doar prăpastia, să zicem așa. Hai să vedem ce mesaje mai avem pentru voi. Foarte interesant etalarea voastră. Mai suavă, să zic așa, mai puțin brutală decât a fost la alte zodii. Dar explicită în același timp. Ok, hai să vedem. 6 de pământ, 6 de monede, nu 6, nu 7, pardon. Am început să chiorăsc, trebuie să-mi iau ochelarii cu mine. 7 de monede. Aici vine cu mesajul, cu mesajele, că sunt 3 mesaje scrise aici. Investiție este primul mesaj. Da? Adică, n-am mai zis eu, dacă vrem să culegem niște roade, trebuie să facem întâi o investiție, să plantăm niște semințe. Nu putem să culegem roade fără să plantăm nimic. Așadar, primul mesaj vine cu investiție. Dacă ești singur, investește în tine, pune mâna și, de ce nu? Poate tu aici ai nevoie să faci un drum, să pornești pe un drum spiritual de creștere, de dezvoltare personală, mă refer, da? Atenție! Unii dintre voi poate că aici la asta se referă. Evaluare și răbdare. În momentul în care am făcut investiția, am început să facem investiția în noi, evaluăm, domne, ce vreau eu, unde vreau eu, ce vreau să culeg de aici, din semințele astea. Că dacă vreau cartofi, trebuie să pun cartofi, n-am cum să pun roșii. Da? Așadar, apucă-te și investește în tine, încet, încet. Azi un pic, mâine un pic. Vezi ce iese de acolo, pentru că vei avea niște rezultate. 7 de monede întotdeauna vine cu rezultate. Da? Vei avea rezultate, doar că va trebui să ai răbdare. Nu, Capricornul are răbdare. Are răbdare, e răbdarea întruchipată, că ne vorbește despre timp. Zodia Capricornului sau, mă rog, Saturn, guvernatorul Capricornului. Capricornul știe să aibă răbdare, dar există momente în care Capricornul se ia cu altele și poate ajunge la un moment dat să zică eu îmi bag picioarele, nu mai stau să văd dacă mai este cartoful ăla, că am făcut investiția acum un an de zile, nu mi-a ieșit cartoful. Poate că aici nu ai făcut o evaluare corectă a ceea ce vrei să schimbi în tine sau a ceea ce trebuie să schimbi în tine. Atenție! Poate ai investit în altă parte, adică dacă vorbim despre dezvoltare personală, poate că la un moment dat tu ai zis, da, ok, mă înscriu la un curs, da, uite, am plătit aici o sumă de bani, m-am înscris la un curs care să mă ajute să depășesc, poate, de ce nu, uite, gaura asta din capul meu aici, din povestea asta care am avut-o. Și stau acum și mă uit în urmă, am avut răbdare să văd dacă am putut, dacă m-au ajutat cu ceva acele lecții, să zicem, cursul ăla, da. Și
tot aștept să se schimbe ceva în viața mea, tot aștept să se închidă ciclul ăsta în capul meu, tot aștept să văd dacă viața mea aduce pe cineva în jurul meu și așa mai departe pentru o altă relație. Și nu, domne, nu dă și nu dă roade. Poate ai făcut investiția greșită. În loc să faci investiția pe tine, ca tu să te pui pe picioare, să nu te mai disociezi, poate tu ai făcut terapie, să zicem așa, ca să uiți persoana aia și să treci peste. Dar n-ai făcut terapie pentru tine, pentru disocierea pe care tu o ai la nivel personal. Da. Și de-aia spun că poate investiția a fost una greșită. Și aici avem o problemă. Da. Punem și fă investiții concrete unde să fii sigur pe ceea ce tu evaluează. De aia vine cu mesajul evaluare. Evaluează, analizează ce se întâmplă cu tine, începând cu primul ăsta gând de dimineață când te trezești. Ca să poți să faci investiția exact acolo, pe buba unde o ai, ca să poți să vezi rezultate. Cam asta simt că vrea să ne transmită mesajul ăsta. Pajul de apă, pajul de cupe, vine cu următoarele mesaje. Sensibil, generos și intuitiv. Ce am vorbit eu mai devreme? Că probabil v-a lăsat aici foarte sensibilizați relația aia cu persoana asta, poate v-a lăsat foarte vulnerabil, poate v-a lăsat, dar la fel v-a umplut sufletul, da? Sunteți mult mai, mie vine să spun că sunteți mult mai pregătiți, da? Pare că sunteți ca un ou fragil, dar nu e adevărat. V-a întărit, indiferent cât de vulnerabil vă credeți voi sau vă simțiți voi. Nu sunteți. Sunteți mai sensibili și asta nu înseamnă neapărat vulnerabilitate, pentru că aveți și o intuiție foarte bună în același timp. Ca și cum nu mai puneți botul la vrăjeală ca să vă mai rupă cineva inima. Despre asta e vorba aici, da? Dacă încă sunteți aici în această energie de sensibilitate, vulnerabilitate, dacă nu vorbim de sensibilitate, ci vorbim de vulnerabilitate emoțională, aici investiția probabil că trebuie să o faci pe partea asta. De-aia spun, fă terapie cu tine însuți. Sau, mă rog, investește, du-te la un terapeut care să te ajute aici să depășești nu să depășești, să-ți întărești vulnerabilitatea. Voi vorbi după aia despre cei care aveți o relație, da? Ultimul mesaj pentru cei singuri. 8 de monede. 8-ul de monede vine după 7 de monede. Ce să vezi? Uite, vor să iasă aici, în această etalare, ca să ne spună că în momentul în care ajungi să investești cum trebuie în tine, unde trebuie? Poate aici, direct pe partea emoțională, la tine. Terapie la greu trebuie să faci, din punct de vedere emoțional. Nu poți doar să stai cu terapia, cu teoria. Aici e multă teorie în 7 de monede. De-aia trebuie, avem mesajul răbdare. Trebuie să ai răbdare, încet, încet, da? Prin intuiție, ne conectăm și la intuiția noastră, da? Ne conectăm și la generozitate. Suntem generoși cu noi, suntem empatici într-un fel sau altul cu noi, că suntem învățăcei, domne, aici avem un paj de cupe, trebuie să învăț să mă repun pe picioare din punct de vedere emoțional. Și aici avem practicantul sau, nu știu, ucenicul, să-i zicem așa. Aici vine cu mesajele educație, înfocare sau focus, mă rog, și detalii. Deci aici e vorba despre ceea ce încerc să practic în teoria pe care o fac cu terapeutul, de exemplu, încep să practic în detaliu și încep să practic focusându-mă pe fiecare lecție practică în parte. Nu le bulibășesc, nu le bag pe toată dată să zic, ok, am de lucrat 8 lucruri la mine și mă apuc și le fac pe toată dată. Nu, aici e vorba de luat unul câte unul. Despre asta e vorba, da?
E un fel de autoeducație. E momentul să te autoeduci muncind cu tine, începând încet încet, cu răbdare, cu empatie, cu iubire față de tine, să te reconstruiești. Pentru că după 8 de monede vine 9 de monede care ne arată o persoană bine construită, domne, bazată într-un fel sau altul, știe cine este, știe cât valorează, își recuperează autostima, se pune pe picioare în totalitate, da? Și își câștigă din nou respectul de sine. Cam asta este munca pe care voi pare că mesajele asta vor să ne transmită. Pajul de foc avem la capătul cărților, care este pajul cel mai creativ, vine cu mesajul creativ, entuziasmat și motivat. Ai nevoie să te deschizi către creativitate, nu neapărat către creativitate aici, da, avem mesajul creativ, către a îndrăzni să visezi, pentru că ăsta visează, își face gânduri și ăsta visează, da? Dar ăsta e mai cu capul în ori decât ăsta măcar face, dă la țintă, așa, se pune în acțiune, da? Am vorbit despre luna plină în berbec, cam asta ne arată aici. Hai, domne, că putem. Putem să facem asta. Motivație, entuziasm, cu drag și spor mă apuc și muncesc cu mine. Uite așa, cam asta simt să transmit. Da. Pentru cei care aveți o relație, toate aceste mesaje care au venit către voi, dragii mei, au legătură cu investiția în relație. Investiția în relație, încet, încet, trebuie să fim foarte atenți, pentru că de-aia trebuie să evaluăm ce și cum investim. Pentru că putem să investim din punct de vedere superficial, emoțional vorbind, da? Și în loc să fim generoși, pentru că avem mesajul de generozitate, suntem așa, prin intuiție îmi dau seama cam ce așteptări are celălalt de la mine. Nu, aici e vorba, doamne, dacă ne înhămăm la căruța asta, hai să facem treabă cum trebuie, da, aici suntem atenți la detalii, nu sunt atent doar la nevoile din intuiția mea, așa, cam știu cam ce își dorește partenerul meu și îi mai dau așa câteodată. Nu, aici e, ori facem, ori nu facem. Punem osul la treabă cu 8 de monede, da? Cam despre asta este vorba. Și rămânem focusați, nu facem doar acum. De-aia zic că există superficialitate. Nu fac doar acum pentru că aoileu, ar putea aici să se întâmple ceva în relația mea. Și după aia după o săptămână uit că trebuie să mai fac aici, trebuie să rămân focusat, relația mea are nevoie de investiție, relația mea are nevoie de investiția mea, mă rog, amândorura, insist, dar de lucruri palpabile, nu de acum fac, acum nu mai fac. Încercați să vă găsiți în voi motivul ca să vă motivați, da? Caută-ți motivul pentru care trebuie să investești în relația asta. Pentru că aici există iubire. Ori voi v-ați luat din iubire, ori încă vă iubiți și habar n-aveți ce s-a întâmplat, de ceva lipsește între voi. Cam asta e ideea. Tot ce am zis aici pare că ne spune ce lipsește între voi, dar trebuie să aveți chef. Aici e vorba de chef. Trebuie să facem cu chef și cu focusare, nu doar azi și mâine și mai fac peste 5 luni, când iarăși se supără partenerul meu și zice nu mai că nu mai vreau să fiu cu tine, că m-am săturat, da? Cam asta e ideea, ca să înțelegeți despre ce e vorba. Da, nu mai am altceva. Vă iubesc. Ne vedem, dragi mei, data viitoare.